Of, ce m-am plictisit, cred că mama urmează să meargă la muncă. Ia să mă duc eu în living să văd ce se mai întâmplă. Mi-am venit și eu acasă, că m-am uitat la magazinul cu înghețată. Noroc că m-a găsit un vecin și m-a adus înapoi, că dacă nu știu ce se întâmpla cu mine. Bun, haideți să vedem ce se întâmplă în living. Deci dacă vă prind că faceți petreceri fără să fiu eu acasă, păi nu știu ce vă fac, ai înțeles? Cu tine vorbesc, Albert. Da, cu tine, că știu că tu ai prietenii și știu că tu ești cu petrecerile. O să vezi tu. Îl cearpăr pe Albert, frățiorul meu mai mare. Aparent n-avem voie să facem petreceri în casă când mama nu este plecată. Dar eu știu că Albert urmează să facă o petrecere și sunt 100% convinsă că Albert are o iubită secretă despre care vom afla imediat. Da, mamă, lasă că nu fac nicio petrecere, mai lasă-mă. Hai, du-te odată la muncă. Nu că du-te odată la muncă. Ia uite și pițurioara ta. Ce faci, mami? Bună, mami! O să-mi fie dor de tine. Lucrezi acum? Da, uite, mă duc la muncă și să fii cu ochii pe fratele tău, Albert, da? Să-mi spui orice face, să-mi spui dacă aduce pe cineva aici, bine? Ai înțeles? Mamă, însă că ți arăt eu ție dacă mă părăști, copil mic. Bine, mami, o să te țin la curent cu absolut tot ce se întâmplă. Poți să pleci acum dacă vrei. Distracție plăcută. Bun, văd că mama a plecat. Opa, de ce nu încuiați ușa? Dacă vin oameni la noi, străini. Bun, ia du-te tu, micuț, în camera ta, uite că te iau acum și o să te duc eu în pătuțul tău, că mă deranjezi. Hei, nu fi frățior rău.